Yeah, yeah, se aude bine, e ok aici, fratele pe zonă. Junior. Am ales să-mi trăiesc viața exact cum trebuie să o fac. Am înțeles că trebuie să te iubești pe tine în sine, să te regăsești pe tine, să pui preț pe tine. Mă duce inima departe, ți le fac pe toate. Dau agravat, lasă-le pe toate ca să zboară unde mă duce. Viața te încercuiește dacă nu ești real pre. Lasă-mă mă duc unde mă duce. Capul las pe dracu în pace, nu mai boaca necuratul. Mă vezi, plutesc, iar realizez că trebuie să stau chill, frate, fără să turbezi. Nu vezi că viața este antidot. Iubirea Domnului te face să suporți, te face din nou soldat ca să mergi pe drumul drept. N-am știut unde ajung în acest moment, dar m-a adus unde trebuia să fii perfect. Tu trebuie să te trezești, să nu mai fii unul prost controlat de diavol. Lasă-l inima să-ți spune totul, bă. O iau din parte în parte că le duc deja pe toate. Am iubit și am ales să-mi iubesc inima din piept, frate. Să iubesc focul care arde, lasă ardă tot un foc, este adevărul. Adevărul curăță toată răutatea din tine. Fă-mă să mă simt bine, să transform totul în rău, să fie totul rău și din rău să transform în binele care deține viu zău. Lasă-mi inima, eu o iubesc pe ea, nu o să mai las niciodată să pice ea. Ea mi-a dat antidotul cel pur ca să mă trezesc, jur. Zboară mintea în altă parte, nu mai las deloc. O țin pe loc, îmi las sufletul să spună tot, să răspundă chiar la tot. Am ales tot, din prima clipă când am întâlnit iubirea. Am știut că totul merge bine, dar trebuia să văd ce înseamnă pentru mine. Trebuia să pic să mă lovesc de toate, trebuia să suport durerea să mă întrărească, frate. Dau, am dreptate, știu că se poate. Le duc toate zilele mele până la capăt, le scriu un calendar și o iau din nou,